Bine ai venit! Dacă urmărești clipul acesta, înseamnă că ai deja un cont de elev activ în platformă, ceea ce înseamnă că ai și un abonament activ. Iar eu te voi învăța pas cu pas cum să-ți încarci o temă și să o predai corect. În primul rând, va trebui să te loghezi în contul de elev, asta dacă nu ai făcut asta deja. Așa că în colțul din dreapta sus am remarcat butonul de autentificare, iar acum completăm cu datele asociate contului nostru. Dăm click pe butonul de autentificare, iar acum vom fi redirecționați către panoul general de control și vom selecta disciplina care ne interesează. Să presupunem limba română, evaluare națională. Acum se deschid mai multe subsecțiuni, iar noi vom alege secțiunea de teme. Aici observăm istoricul tuturor termenelor noastre, însă noi vom alege doar tema pe care ne dorim să o predăm. Să spunem această temă din 26 septembrie. Se deschid acum toate paginile temei, iar aici vei găsi detaliile importante, cum ar fi durata de lucru, de regulă aceasta va fi de o săptămână, de la o ședință de pregătire la alta, termenul limită de predare, punctajul maxim obținut care este de 100 de puncte, punctajul minim care este 80 de puncte. De asemenea, îți recomand să-ți rezolvi temele cu atenție și responsabilitate, întrucât dacă nu vei obține un punctaj minim de 80 de puncte, când vei fi evaluat, în mod obligatoriu vei primi recomandarea să îți refaci toată tema. Un pic mai jos observăm și cerințele de lucru. Aici vei regăsi observațiile din partea mea, termenele limită, precum și trimiterile către diverse documente sau lecții pe care le-ai putea utiliza pentru a înțelege mai bine ce ai de realizat. Vei respecta indicațiile întocmai, te lămurești și îți faci tema în caiet, apoi revii aici. Derulezi în jos până când ajungi la butonul Începe testul. Apăsăm pe el doar atunci când credem că vrem să ne predăm tema. Iar de aici avem două variante. Prima variantă este cea în care îți vei putea scrie rezolvarea direct în această casetă text. Este o variantă utilă pentru limba română, pentru că vei primi de regulă ca temă diverse compuneri, iar tu îți vei putea formata frumos rezolvarea direct în această casetă. De asemenea, ți-ar putea fi utilă și dacă scrisul tău este ilizibil sau dezordonat. Ca impact vizual, este remarcabil, însă poți folosi această variantă de rezolvare strict ca o alternativă. Varianta recomandată de noi ar fi rezolvarea temei tale direct cu mâna ta în caiet, adică aici doar vii să-ți încarci documentul. Și subliniez un aspect foarte important, platforma nu ne permite să încărcăm decât fișiere în format PDF, ceea ce înseamnă că dacă ți-ai scris tema cu mâna în caiet, iar la final ai făcut mai multe poze cu telefonul, atunci vei avea două soluții rapide. Fie folosești aplicația gratuită, disponibilă pe App Store sau pe Google Play, se numește Adobe Scan, cu ea vei scana foile tale direct cu telefonul mobil, iar aplicația le va salva automat ca fișier PDF în telefon, sau, dacă nu vrei să descarci nicio aplicație, atunci poți intra pe un site de conversie online de tipul Convert JPG to PDF, adică conversia din format fotografie în format fișier. Haideți să încercăm și noi. Deci vom scrie Convert JPG to PDF. Observăm că putem utiliza prețiosul I Love PDF. Acesta este un tool foarte util. Selectăm pozele pe care le dorim să le încărcăm ca temă. Să spunem că ne dorim să le încărcăm pe acestea. Ne putem formata, evident, felul în care vrem să arate, pe vertical, pe orizontal, cu margini, fără margini, etc. Convertim. Procesul durează 30 de secunde, iar acum putem downloada fișierul. Observăm, el s-a descărcat sub această denumire. Ne întoarcem la platformă, apăsăm butonul de alege fișierul, ne vom duce în descărcări, încărcăm. Acesta este fișierul nostru. După ce l-ați încărcat, evident, aici, în caseta text, îmi puteți lăsa un mesaj, de exemplu, vă mulțumesc și vei apăsa butonul Încarcă rezolvarea. Vei avea statusul rezultatului în așteptare, vei aștepta evaluarea și notarea din partea mea, iar când aceasta va veni,
vei putea apăsa butonul de detalii. Vei vedea exact care sunt observațiile mele, care sunt precizările cu privire la punctaj și de asemenea dacă survine obligația ta de a reface tema sau dacă ea este perfectă în continuare. Atenție mare! Tu poți încărca tema atât prin intermediul telefonului, al laptopului sau al tabletei. Doar selectezi fișierul PDF și apoi apeși pe încarcă rezolvare așa cum ai văzut. Este un proces care durează în medie 30 de secunde. Deci, atenție mare! Și încă un aspect important de menționat, metoda noastră de evaluare și de notare este aceeași cu cea folosită la examen. Adică, fie că ești elev care te-ai înscris la evaluarea națională sau la bacalaureat, lucrurile se rezolvă identic. În cazul examenului, lucrarea ta la final va fi scanată și predată, iar profesorul îți va corecta lucrarea în format digital. Exact același proces îl respectă și platforma noastră, iar dacă pozele tale încărcate vor fi strâmbe, tăiate sau elizibile, categoric vei pierde puncte. Exact cum se întâmplă și la examen. Deci, ai grijă ca PDF-ul tău să fie clar. Fotografiază cu atenție toate colțurile paginii, atât din cadru cât și din exterior, și asigură-te că conținutul este vizibil pentru corector. Dacă vrei să-ți retrimiți tema sau să o modifici, ai total 6 astfel de încercări. Asta e tot. În principiu, tema ta va fi predată în platformă, eu o voi corecta, iar ulterior vei avea încărcate rezultatele și vei ști exact ce ai greșit sau poate că nu ai greșit nimic. Deci, mult succes, atenție și concentrare!